Salutare dragi prieteni, bine ați la un episod, eu sunt Deiu și astăzi ne jucăm cu avionașele pe arcade. Da, nu mă băgați în seama. Pentru că motive. N-am mai jucat de mult și mă gândeam să ne jucăm. Pentru că, na. America cred că a fost prima națiune la care m-am jucat cu avioanele. Bine, m-am apucat de joc înainte să fie tankurile, deci. Da, m-am apucat numai când erau avioane și m-am apucat cu americanii. Și am mai jucat puțin de-a lungul timp, nu foarte mult, și a rămas Tech Trio foarte ciopărțit. Era ciopărțit și pe linia asta, stați liniștiți, că n-aveam A36, ăsta, PBJ-urile nu le aveam, da, era mult mai ciopărțit. L-am mai completat în timp, câte una, două, trei chestii, dar gândiți-vă că era, nici nu știu cum să descriu. Era fain morții lui. Ca să zic așa. Na, înțelegeți voi. Ok, art ok. Începem cu pe 61, ne? Radar, nu o să-l folosesc. E pe arcade, adică puii mei, cine folosește radar pe arcade? Nu știu să-l folosesc cum trebuie, spre rușinea mea. E cu captura puncte, by the way. Bă, mai trage în mine. Care ești? Ia să vedem. Vrea să trag eu după el. Să-l iau în sabie. Defend our base, auzi-l. Talk about. They talk about. Știți voi, mine. Hai că-s două săptămâni deja, trei. E fumat, e expirat, dar na. Talk about. They talk about you. Because they have to. Pa cum mă rupe asta în două, în puii mei. Scuzați. ITP-urile puiilor mei. Universal. Da, universal. Că pe mine mă interesează să trag mai mult după avioane. Bombele cât reload time au? Nu-mi scrie. Bun. Urc cu ele. Bă, ce e aici? Merento pe 25, hai, dăm release la bombe, 4 minute. Nu-i problemă. Dacă știam că se întoarce 5 minute de Andron la bombe. Puio. Mort. Mort. Întoarce-te unde ții locul. În pământ, că gen fierul e minat din pământ, v-ați prins, întoarce-ți unde-i locul. Fiind o grămadă de fier, fierul a fost extras din pământ, deci în pământ trebuie să întoarc. În fine, n-are rost, n-are rost, nu. Nu, pur și simplu n-are rost. Pe doi o să mori. Dacă nu te omoară ăla, te omor eu. Bravo, frate. V-ați omorât unul pe altul. Best players. B-17 ăla surcă în ceruri. Hai și noi pe el. Bun. Urcăm până la Dumnezeu.
Bă, m-am mutat în stânga, am crezut că mai am fuel pentru 3 minute jumate. Și apoi am văzut, stai că ales bombele. Ups. Ups. Ai, scrier câte data. Nu am web-ul activat, din păcate. Hai, B17. Ce face asta, bă? Ce face asta, bă? Să-mi explici și mie cineva ce face pe 17, că e chiar scurios. Dogfight cu mine și-o dă. Stai, mă, că ăsta e periculos. O să dăm un reload repede. 30 de secunde, mai bine ajungem la inamici în 30 de secunde. Tot distrug trupele la sol, inamici. Spitfire? No, nu ne-o dăm cu Spitfire-ul. Hai cu Spitfire-ul ăsta la altă. Puiu, puiu, puiu. Hai de aici, să-ți o dau. Să-ți o dau. Spitfire, ce faci? Ce faci? Ce faci? Hai aici, hai aici. Hai să te iau un sabie. Hai să te iau un tun. Un iatagan. Ce că e un Spitfire aici. Evident că era ăla care am vrut să... îl bad, am zis, las. Văd un F4. Promițător, destul de promițător, n-aș minți. Și ne mai vine nici din stânga. Uite, mă, cum trece prin fața mea. L-am luat. Se pare distractiv avionul ăsta, că ai motorul la mijloc și ai toate pungurile puse în față. Mai pot să mă redresez să trag. Hopr. Hai înapoi spre Iac. Iacule, Iacule, ce faci? Iacule, Iacule. O, mă, că știu că și tu ai tunuri, lasă-mă. Lasă-mă, papa, la mare. Spitfire-ul e următorul. Aterizați, mă, nebunilor! Attack K point. Scuze, attack the C point. N-o să câștigăm. Ăștia nu știu să captureze puncte. Dar ce ținta mea așa proastă azi? Totuși sunt pe arcade, de ce proastă? Gata, reload scrie pe mine. Vor să aterizez eu pe ce? Ăștia-s nebuni? A, mi s-au încărcat bombele. Fix ce aveam nevoie. Ar trebui să dau drumul la bombe? Nu. No. Dau drumul acum. Nu știu, parcă se mișcă puțin în lag ceva. Atacați ceu, bă! Bă, ăștia nu știu să atace ceu în puii mei, nu știu. Nu, uite-te la ei, nu știu să aterizeze pe ce. Nici eu nu cred că pot să aterizez, că sunt armor car-urile acolo. No, iau captura de inamici, n-are rost. Degeaba aterizez eu.
Degeaba am încercat eu să aterizez. Na, meci scurt, rapid. Așa sunt meciurile pe arcade din astea de captura puncte. Ori te domini aici, ori te domini tu. Mă rog, eu personal, individual și cu ăsta să zicem că am dominat inamicii. Ca și kill-uri făcute pe inamici, echipa mea stă mai bine. Dar ăștia, ca cu noi, le atacă trupe la sol, ca aia știu să facă toată viața lor. Numai să atace trupe la sol. Fine, și la noi văd că ori ataca puțin, dar... Na, înțelegeți voi. Ori capturat aeroport, ori câștigat, na, ce să zic, bravo lor, ăsta a fost meciul chat. N-am ce să comentez. Eu personal mi-am făcut treaba în meci. Bun. Băi, cu acestea fiind zise, aoleo, vai. De fapt, la cât de prost trag tunurile, normal că nu am nimic cercetat pe el. Cu acestea fiind zise, eu vă zdei eu, vă salut, o să ies din joc, că am băgat prea multe ore azi deja. Mulțumesc pentru atenția acordată și vă spun că ne revedem pe data viitoare. Bye, bye!